săptămână, doar nu te găsesc, de dor mă topesc și ție nu-ți pare puișorul. Stau fără rost și mă gândesc noapte de noapte. Poate te-am iubit prea mult și am greșit. Azi pentru noi se risipesc visele toate. Ai dreptate, poate totul s-a sfârșit. Te pierzi din nou, iubitul meu. Știi foarte bine, fără tine va fi greu. Te pierzi din nou, iubitul meu. Știi foarte bine, fără tine va fi greu. Am înțeles că ai ales altă iubire, dar niciodată n-am crezut că vei pleca. Nu pot să râd, nu pot să plâng la despărțire. A rămas un gol imens în urma ta. Te pierd din nou, iubitul meu. Știi foarte bine, fără tine va fi greu. Și punct. Bine nu e. Țață Ionico! Mamă! Pe unde ești, bre? Ma! Aoleu! Cum a rămas aici? M-aș fi mulțumit dacă treceam mai sus la deal, la Nicolae Alumital. Dar știi ce mai facem? Mai venim o dată și o luăm pe pădure pe brase. Dar dacă ar fi și tactul, știi că ne temă de vreun ursate. Să-mi dă de vreun urs în pădure. O lăsăm pe el cu ursul. Da, și eu sunt care mă mănâncă, că tu și cu el fugiți și eu hodoroaga rămân în urmă. Am luat biseptolul ăla și ne-a mai trecut. Nu mai sunt așa. Slavă ție, Doamne, slavă lui Dumnezeu. Slavă ție, Hristoase, slavă lui Dumnezeu. Ce-ai văzut? S-a auzit ceva. O și pușine, vreun șarpe, ceva. Vorba lui Paul, la Calcoza. Ce? Adică ceva este. Hai de mine ce cap de mamă. Nu știu cum reziști tu. Eu rezist. Adică nu e exagerat, era exagerată și eu m-am gândit să-mi iau o rochiță, să nu știu ce, da? M-am gândit și la ploaie și la tot fel. S-a auzit câine? Nu, un proncan, roat, corp, cioară, cum să-ți mai spun eu. Hai, am înțeles acum. O zi mor de supărare, mi se pare ora zi
ziua, noaptea mare. Oh, un minut de te-aș vedea. Oh, inima nu mi-ar plânge. Oh, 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 îți plâng tot să te văd, măcar un minut. Și să te sărut, mai cântă din câine la mine. Acolo pe stână, se duce după zmur. Unde? Pe acolo. Pe sus, în pădurile alea, da. Nu ne-a futea din câine. Ei, tași în grecă, nu-i stână. Unul dă-l voale, că doar noi și de mămăligă. Tu ce zici? Morți suntem. Păi da, nu ești singur, ești cu mine. La stână mi-e frică, că sunt 6, 7, știu eu câți vin și-ți dea ciobănești, răi. Dar o javră, două de astea, îi scoatem ochi. O mai fi năpârca aia? Hm? Năpârca o mai fi? E, sigur. S-a adus, tu crezi că stă în locul. Că oricum să fii atent pe drum, pe unde mergi, că... Uite, aici era locul ăsta, dar noi eram în pădure. Găseam bureți, tot felul, veneam, ne ducem în seci. Să ne uităm de bureți. Acum putem să ne ducem la Stana. E, să mă duc mâna goală, mamă, nu mă duc. Nu m-am dus atunci, nu-i duc nici nimic, mă duc, zice că ce zice, mă duc numai sândie, nu mă În duc. soare ce mor. Am mâncat un pic. Și apoi ce îmi dă mănânc cu scârbă. Sunt proastă. Uite-l. Unde mă? Uite acolo. Ei, mă, e moartă? Nu e moartă tu. Nu te mai stări. Dar era mai lungă. Nu stu, las-o. Nu vezi că se uită capul pe sus? Las-o. Nu te ranja. Nu e moartă. Că doar nu-s prost. Eu nu mă gândeam că mai e acolo. Eu ți-am zis A că... ieșit la vreme. Dar de ce o deranjezi tu? E, sigur. Nu i-am vrut doar nu omoară. Alții care le omoară. Dar nu era moartă, că s-a Nu, văzut. că eu am am mișcat văzut. capul acum când am dat cu Dar gâtul. stătea cu capul un pic ridicat. E, pe tot nu sta cu el pe pământ. Nu, așa mai era ceva pe. Crede că ai fost atent, doamne. Eu știu că am bănuit că nu pleacă una cu două. Că s-a mutat un pic mai încolo. Dar asta nu înseamnă că a și plecat. Cred că dacă eu mai cunosc pământul ăsta. Mm. Când ieșeam din pădure de aici cum cunoșteam, acum nu mai cunosc nimic. Era Ce să tare. zic eu un dia. Nu mai cunoști pe teren. Când eram eu copilă, când era și nu mai cunoști. S-au dus vremurile alea, fă. Se mai schimbă și pământul, nu doar omul. Da, da, da. Aici văd că a curățat. Cine? Eu nu știu cine a avut așa de fel. Miel, Hogea, cred. Hai că ieșim pe aici, încolo și ne ducem în acolo. În pădure și nu fără avea să plecăm. Câte ceas mai? Mai e un pic.
nici nu l-am uitat. 10:25. Pentru că vreau acolo, în apropiere, statul sau nu, nu știu la pisică. Dar coborâm pe aici sus, la după aia coborâm pe aici.